Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Dacă ne ascultă șoferi care posesori de Tesla, Tesla în sensul de mașină, Tesla, asta este... Sunt vreo 12 care ne ascultă. Băi, am avut, știi foarte bine, că am fost surprinși. Sunt foarte mulți, adică foarte mulți dintre voi cei care ne ascultați, să conduceți mașini electrice, mulți Tesla. Deci dar avem... e posibil, acum a venit frigul, au dat drumul la căldură, au mai oprit radio, știi că... nu consume. Asta e foarte nasol. Eu de asta ezită. Eu fiind friguros, da, eu merg cu căldura în mașină. Practic numai în august nu am căldură în mașină. Deci vă rugăm frumos, posesorii de mașini electrice, faceți un pic frig în perioada asta, dar lăsați radio-ul deschis. Bun, deci avem un gadget news. Deci, vineri după amiază, înțeleg, sute de proprietari de Tesla au anunțat pe Twitter, au protestat pe Twitter nervoși toți, că nu-și pot deschide mașinile, deoarece aplicația Tesla de pe telefoanele lor mobile nu funcționa. Elon Musk, ha? Nu, ce râd, ce să... Da, deci asta, dacă ai mașină de-asta inteligentă, comandată prin aplicație de smartphone, că înțeleg că la mașini electrice se poate, dar Tesla are, e cel mai bine integrată cu aplicația. Poți să faci o grămadă de lucruri din aplicație. O încălzești, o, nu știu ce mai faci. Păi da, dar la o fază de asta, eu îl bănuiesc pe domnul Elon Musk, care e super smart și super fan. De ei? Da, că și-a luat super aplicația lui, care are toate aplicațiile Tesla, știi? Și a zis, ia să le blochez eu ușile. Adevărul că poți să faci asta, știi? Nu v-aș juca niciodată cu colegi care încerca să dea mai tare sau mai încet. În redacții se mai întâmpla asta, că nu era de găsit cu telecomanda pe undeva, pentru că telecomanda era la un răutăcios, pus pe șotii. Și săracul coleg încerca să dea mai tare. Așa și Elon Musk. Schimbai canalele. A zis, ia să în dimineața asta ia să le ține portierele 10 minute închise. Da. Deci Elon Musk personal a răspuns valului de mesaje, a zis checking, adică verificăm. Ăștia erau, domnule, nu pot să... Ce se întâmplă? Folosesc aplicația în loc de cheie. Eu înțeleg, de asta așteptam mesaje de la șoferii de Tesla, care nu sunt atât de friguroși, ascultă și radio în perioada asta, înțeleg că poți să folosești aplicația aia ca să deschizi mașina, să o închizi, să pornești mașina și că ești pe undeva și un fel de cheie. Uh-huh. Dar nu toți mai folosesc și cheia. Să vezi, mă, de asta era sfânt ciorapul de damă la Dacia. Dacă aveai ciorap de damă, aveai curea de alternator oricând, oricând. Se rupea curea de alternator, nu era nicio problemă. Puneai ciorapul de damă. Da. Și trebuia să ai și plămâni ca să poți să mai sufli în jicler din când în când. Și cu asta mașina mergea. Serios. Bun. Cu aplicația e ca atunci când nu ai cash la tine. Aici mă uit la mine, da? Și te duci la magazin, faci cumpărăturile, pui totul pe bandă și la sfârșit te zice, nu merge POS-ul. N-avem. Păi, cum fac? Nu merge dacă se poate cu cash să plătiți. Vi s-a întâmplat vreodată? De multe ori. Da, dacă am crezut. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.